sfârșit de toamnă. Oaspeții caselor noastre, cocostârci și rândunele, părăsit-au alor cuiburi și-au fugit de zile rele. Cârdurile de cocoare, înșirându-se în lung zbor, pribegit-au urmărite de al nostru jalnic dor. Vesela, verde câmpie, acui tristă, veștejită, lunca, bătută de brumă, acum pare ruginită. Frunzele-i cad, zbor în aer și de crengi se deslipesc, ca frumoasele iluzii dintr-un suflet omenesc. Dintus patru părți a lumii se ridică înalt pe ceruri ca balauri de poveste, nouri negri, plini de geruri. Soarele iubit se ascunde, iar pe sub grozavii nori trece un cârd de corbi iernatici prin văzduh croncănitori. Ziua scade, iarna vine, vine pe crivă-ți scălare. Vântul șuieră prin hornuri, răspândind în fiorare. Boi rag, cai rânchează, câinii latră la un loc. Omul, trist, cade pe gânduri și se apropie de foc.